Deci pe bune, chiar au avut o echipă foarte bună, păcat, deci pe bune, chiar îmi pare rău de toate echipele astea care își fac o echipă foarte bună și din cauza banilor și așa se desfințează, gen cum a fost cu Unirea Urziceni și acum cu Oțelul. Probabil o să se desfințeze și Oțelul Galați, din păcate. După cum vedeți, asta va fi echipa Tade, Mastur, Hagi, Chipciu. Sincer, Chipciu nu prea l-am jucat pentru că am jucat la început câta cu el, adică primele 2 meciuri și nu mi-a plăcut deloc de el, adică nu știu, nimic nu a făcut. Dar am zis să-i mai dau o șansă. Filip și Ali, Momcilovici, Varela, Pap, Enache și din nou Cojo care îmi poartă. Foarte bine acolo urcă Momcilovici. Și fază foarte bună, ajunge mingea la Tade, într-un final Tade se întoarce foarte bine, Tade! Foarte ciudată faza, dar totuși foarte bună. Adică Chipciu a pasat foarte bine, dar nu știu, cred că a atins-o puțin în fundația lui Poli și nu m-a ajuns chiar cum trebuia, dar totuși Tade s-a descurcat foarte bine acolo. Pap greșește acolo, Pap! Cojocaru, incredibil, Cojo! Ce căcat! Doamne, ce prost am fost, mă driblam acolo cu Pap, aiurea, dar totuși ce intervenție a avut Cojocaru, deci pe bune. De asta vă zic, Cojocaru apără foarte, foarte bine și chiar de-aia îl joc în locul lui Niță. La început era ceva de bă, la 64, 62 sau câte avea la început. Nu-l joc, bă, că sigur e slab, dar am zis să-l joc așa și uitați cât de bine joacă, dar totuși nu știu cum eu da mingea în cap acolo și n-au putut să o prind, dar nu contează. Bărbuț, dar Momcilovici se repliază foarte bine și este un contraatac foarte bun al nostru Chipciu. Schimbă partea cu Mastur. Mastur intră foarte bine în centru. Mastur șutează în Tade. Bă, dar Tade ăsta e prost rău, jur. De ce căca s-o băgat în față? Foarte bine recuperează Enache. Enache pasează pentru Chipciu. Nu, Filip scoate nu cred, nu pot să cred. Deci nu pot să cred. Deci cine a fost ăla? Deci pe bune, stop. Deci cine a reușit să rateze cu poarta goală? Deci stai. Aici cine a cerut pas acolo? Stai să schimb camera acolo. Chipciu. Deci tipic Chipciu. Deci Chipciu, după cum am mai zis, joacă foarte prost pentru mine și era ceva gen, bă, joacă numai pentru mine sau nu știu eu ce să joc cu el, dar pe bune. Deci portarul era pe jos Chipciu. Deci din toată poarta fix în jucătorul ăsta. Fix în jucătorul ăsta. Genial Chipciu, genial. Momcilovici pentru Tade, să vedem dacă prinde mingea, cum prinde, cum să nu prinde Tade. Tade trebuie să se întoarcă, scoate la Filip preia, Filip șutează, bară! Nu se poate, deci pe bune, câte bări am dat până acum cu toți jucătorii ăștia. Deci atâtea șuturi bune. Și, deci al lui Enache, iară, Enache a dat o grămadă de șuturi bune, dar și acum și Filip, bă, deci atât de multe șuturi bune și numai bară dau, deci numai bară. Și este pauză 0-0 și Ianis Hagi pentru Enache. Ianis, din nou, Filip, foarte bine jucăm, Tade pentru Mastur în margine. Mastur se oprește foarte bine, Mastur, dacă nici acum nu dai gol. Bă, n-ai cum, bă. Acum nu s-a mai băgat Tade și ai dat pe lângă, bă. Deci Mastur joacă iară foarte bine, bă, dar nu poate să dea un gol. Deci nu poate să dea gol, jur. Bărbuț acum în margine, Bărbuț trece. Driblează foarte bine Bărbuț. Intervine bine și ajunge mingea la Mastur. Mastur schimbă partea cu Chipciu, foarte bine. Rămâne mingea la noi, Dele Alli au recuperat foarte bine și acum Tade singur cu portarul, Tade! 1-0, Doamne ajută, deci pe bune, l-am pe mare. L-am luat și pe Florin Antone. Cel mai bun atacant care l-am acum e Tade. Deci joacă foarte bine, de fiecare dată când joacă, se demarcă. Ia mingi, recuperează și are fazele, când scapă singur cu portarul, dă gol. În schimb, Marica, Antone scapă, dă pe lângă, peste, toate felurile. Tade, deci pe bune, foarte, foarte bine joacă Tade. Foarte bine Chipciu acum pentru Tade. Deci uitați-vă la Tade, deci pe bune, n-are niciun stres.
Foarte bine, Tade. Deci, uite-te cum trece de toți. Hai, scoate la Kipciu. Dar n-am ce să fac aici. Hop. Și șut. Foarte bine, Kipciu. Doamne ajută. Cât de frumos a trecut acolo Kipciu. Deci chiar nu știam ce să fac, că n-aveam... Hai, du-te. Dar de ce nu știu la Tade? Că el le da pasa. Mă rog, îmi blăsează pe Ali. Deci pe bune, chiar n-aveam ce să fac la faza asta. Deci era Kipciu foarte închis. Am reușit să fac schema asta aici. Și atunci am zis, clar, trebuie să șutez, dar... Și o șuta foarte bine plasat șutul și portarul chiar n-avea ce să facă și este 2-0 pentru Steaua. Filip pentru Hagi, Ianis pentru Momcilovic. Momcilovic așteaptă să urce Hagi, foarte bine, Ianis, Hagi. Deci n-ai cum. Deci îți bagi joc de mine, deci pe bune vreau atât de mult să dau un gol cu Hagi. Și ce fază frumoasă, bă, dar acum intervine tâmpitul ăsta de portar. Și desigur Bara, de fapt nu a intervenit, sau? Corner, da, deci a intervenit și portarul și Bara, deci na, logic. Și se termină meciul 2-0 pentru Steaua cu Timișoara. Încă un meci foarte bun făcut de Steaua. Tade a jucat foarte bine și după cum am mai zis, deci pe bune, Tade joacă mai bine și decât Marica și decât Andone. Este doar o părere a mea, nu știu. Și aici se încheie și episodul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și abonați-vă dacă nu ați făcut încă. Până data viitoare, eu v-am lăsat, pa!